Javier Bardem. Pilotul de Formula 1 Lewis Hamilton este producătorul peliculei ce va avea premiera la anul în vară. Florin. Da. V-am spus deja că avem caniculă astăzi în vestul, în sudul și în estul României. Prin a doua parte a zilei, în zonele montane și izolat în Maramureș și în Crișana, vin și niște ploi de scurtă durată. 38 de grade astăzi la Slatina și pe la Giurgiu și Alexandria. Mâine disconfortul termic este extrem de ridicat în cea mai mare parte a țării. Pe după prânz, așa, ploi slabe vin pe la munte. În rest, soare pe toată durata zilei, din nou 38 de grade și mâine. Miercuri tot 32-38, atmosferă fierbinte, vreme frumoasă pe la munte și poate izolat în sud-est să picure puțin. Iar joi se face și mai cald, canicula devine extrem de greu de suportat, stresul termic este foarte pronunțat în majoritatea zonelor. 39 de grade la prânz, pe seară poate că vin ceva ploi în zonele mai înalte. Scanați codul QR de pe ecran și veți afla prognoza detaliată în majoritatea orașelor din țara noastră. Deocamdată atât. Vă aștept cu alte informații la știrile prânzului. La revedere! Mulțumim! Da, mersi, Florin. Doamnelor, domnilor, hai să încheie primele știri ale zilei. Rămâneți cu ProTV, imediat începe Vorbește Lumea. Nu pierdeți de la 20:30 la Sfirmiți. Noi ne revedem mâine dimineață, cum altfel la 6 fără 3 minute. Sănătate multă și să vă meargă cât mai bine. O zi frumoasă să aveți și o săptămână pe măsură.